Prea bună și prea iubitoare, Maică născătoare de Dumnezeu, mă închin și astăzi ție, cu credință și nădăjduiesc că mi vei primi rugăciunea și că nu îți vei întoarce chipul tău cel prea curat de la mine. Fie-ți fecioară aleasă, milă de mine astăzi și binecuvântează-mă împreună cu cei ce bine fac înaintea ta. Alungă-mi tu nevoia și ajută-mă să petrec ziua liniștit și împăcat. Rămâi lângă mine și lângă cei dragi mie. Veghează-mă și îngăduie-mi să împlinesc toate cele ce sunt de trebuință trupului și sufletului meu. Și îndrumă-mă, măicuță, în tot ceasul zilei, ca nu cumva să cad pradă slăbiciunii mele omenești și să mă abat eu astfel de la cele ce îți sunt ție pe plac. Căci numai ție și fiului tău mă rog și mă închin și numele ți-l laud astăzi și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică sfântă, născătoare de Dumnezeu Fecioară, cea ce ai purtat în pântece pe Mântuitorul Lumii, cea ce prin tine s-a pogorât Domnul nostru Iisus Hristos printre cei păcătoși și i-a izbăvit pe aceștia de întunericul păcatului, cea ce ai fost alături de Dumnezeu Fiul în călătoria sa pe pământ și ai primit mărturie vie despre învierea sa. Însă-ți și acum, Fecioară, stăpână peste toate puterile îngerești, fă tu lumină în gândul și în mintea mea. Îndreaptă-mi năravul într-o credință, într-o hărnicie, într-o iubire și iertare. Întărește-mi cugetul, stinge focul patimilor mele și arată-mi cum pot să devin un om mai bun, mai îngăduitor, mai înțelegător și mai de nădejde. Și dăruiește-mi cumpătare și cumințenie pentru a trăi numai în cuvântul Fiului Tău și fără a mă depărta de la drumul Său. Căci binecuvântată ești Tu între oameni și în veci cinstit e rodul pântecelui Tău. Și în Tine îmi pun credință că mă vei asculta și că mi vei împlini rugăciunea. Amin. Binecuvântată fii Tu, Maică Sfântă, pentru toate binefacerile Tale. De câte ori alerg la Tine, Tu îmi alini suferințele, Tu îmi stingi focul patimilor și Tu mă încununezi cu mărinimie și cu îndurare. Pe cât de întins e cerul față de pământ, pe atât de întinsă este și bunătatea Ta, Fecioară aleasă. Și la fel cum iubește o mamă bună pruncii săi, tot așa iubești și Tu pe cei cu inima curată. Nu mi dărui Tu mie, Maică bună, după păcatele mele, ci dăruiește-mi după îndurările Tale. Mângâie-mă și vindecă-mă de toate neputințele mele și ascultă glasul
rugăminților mele. Alungă arșița nevoințelor mele și împlinește Tu toate visele mele. Căci nu-ți cer, Maică bună, minuni cu gând să risipesc în plăceri, ci numai cele ce sunt cu îngăduința Fiului Tău. Așa că grăbește și ajută-mă pentru Sfânt numele Său. Amin. Maică Sfântă, ajutătoarea celor în nevoie, întinde-mi astăzi mână de ajutor, căci cu nădejde te strig. Nu mă trece cu vederea, ci glasul meu, ascultă-l, căci în tine îmi pun toată năzuința. Eliberează-mă de mâhnire și de descumpănire, căci mă încred în puterea ta, cea făcătoare de minuni. Fecioară prea curată și maică a sufletului meu, cea care mereu ai primit la tine pe toți cei ce cheamă numele tău înspre ajutorare și cea care niciodată nu ai lăsat vreun creștin ce te-a chemat să plece de la fața ta neascultat și neajutat. Binecuvântează Tu pe cei ce lucrează în dreaptă lege și curată strădanie și veselește-i pe cei ce se roagă cu inimă neprefăcută. Iar pe mine ferește-mă Tu, Maică a lui Dumnezeu, de tot necinstitul și potrivnicul. Ține departe răul de mine și ocolește-mă de cele înșelătoare, căci vreau să trăiesc în bucurie și în bunăvoința Fiului Tău, de acum și până în ultima clipă a vieții mele. Amin.